Zimbru Chișinău joacă joi pe teren propriu unul dintre cele mai importante meciuri din istoria clubului. Galbenverzii vor întâlni grecii de la PAOK Salonic. Întâlnirea face parte din prima manșă a play-off-ului UEFA Europa League și va fi transmisă în direct de Moldova Sport cu începere de la ora 21:05. Este gol! Zimbru! Chișinăuienii sunt mândri că galbenverzii au ajuns până în această fază a competiției și le urează succes în duelul cu grecii. Doresc totuși echipii Zimbru să câștige. Forța Zimbru! Zimbru Chișinău sunt cei mai buni! Haide Zimbru! Hai Zimbru! Doresc Zimbru să câștige! Hai Moldova, Forța Zimbru! Zimbru înainte și cred să ne calificăm grupele Europa League. Hai Moldova, Zimbru la putere! Haideți Zimbru, noi avem încredere în voi! Zimbru, Domnul să vă ajute! Hai Moldova, hai Zimbru! Hai Moldova, Forța Zimbru! Hai Zimbru! Hai Moldova! Returul se va juca pe 28 august în Grecia. Echipa care se va califica va juca în grupele Ligii Europa.